chinuri cumplite pentru o femeie de 48 de ani din satul Troițcoie, raionul Cimișlia. Aceasta a fost bătută, apoi opărită cu apă clocotită de concubin. Totul s-a întâmplat joi, în ajun de Crăciunul pe stil vechi. Potrivit poliției, femeia a fost rănită cu un cuțit și s-a ales cu lovituri la cap. Victima a ajuns la spitalul raional din Cimișlia în stare gravă. Agresorul are antecedente penale, iar oamenii legii au deschis o anchetă în acest caz. Violența în familie se pedepsește cu închisoare de la 6 la 12 ani.